Salutare lume, bine v-am găsit în episodul 2. Se pare că am intrat pe un server cu prietenul meu, Dima. Salut! Bun. Se pare că ne atacă toată lumea. Trebuie să mergem neapărat să ne ascundem undeva. Vai, da. Ne omoară ăștia aici. Ok, am viață cu. Dă-i oaie, dă-i oaie! Așa, gata, suntem în wild. Nu mi-a mai mers niciodată așa de bine în Minecraft-ul atunci când sunt și pe server și mai și filmez. Lasă-mă, porci, Dima! Dima, nu mânca că-i de pe jos! Dar cui trebuie, mă, principal că e mâncare? Du-te, stai. Așa. Nici eu, nici Dima nu avem skin, ca în episodul trecut. Unde căutăm? Unde facem casă? Nu știu ce ne face în casă. Haide, uite aici, unde e aproape de nisip, de apă și de toate. Da. Nu știu, poate vedem, poate ne băgăm și niște hackuri. Vedem, poate dacă sunt... Îmi dă un helper tâmpăia la mine. Bă, și mie mi-a dat. Este timber pe server. Când dai odată la tulpina copacului, cad toți copacii. Cad tot lemnul. Fain. Știu, eu deja am strâns 16. Dar la mine nu cad. Uite acum au cad. O, normal asta. Este unul aici. Ăsta nu știu. E helper. Când o să uite și el la filmare și o să vadă că și el se filmează, da. o să cadă în front. Gata, eu deja am 21 și 13. Na. N-am strâns nici eu mult lemn, da? Haide, mă. Poate vă amuză accentul lui Dima, dar el este din Moldova, să nu vă râdeți sau așa ceva, deoarece este normal totul, corect? Corect. Noi acum vorbim pe Skype, cum v-am zis în episodul trecut. Pare rău, este mama mea. O, da. Mă, am dat aici de un turn. Eu deja am 44 și 26. Am 10 lemne de-abia. Vă rog frumos să mă iertați din nou pentru lag. La tine din nou începutul lagul. Ce da? Du-te. De la tine. A mine încă nici... Stai secundă, stați o secundă să vă povestesc ceva. Eu am probleme cu ochii, nu văd bine la tablă la școală. În fine, eu sunt școler, etc. vorbim. Ne vom prezenta amândoi mai pe lung în săptămâna de scriere. Vom vedea unde vă place vouă mai mult. În fine. Și am fost azi la un control și trebuie să-mi pun ochelari. Deci, miercuri, că azi este sâmbătă la noi. Miercuri îmi voi pune ochelarii, voi arăta și lui Dima ca să mă dau mare. Da. Se dă mare că poartă ochelari și nu vede bine. Da, ce mare te dai. Da, nu, sunt faine ochelare. Arată bine, e faină lentila. Nu lentila. E faină rama, știi? Mă, dar ce importă, mă, ochelarii, mă? Nici pauză. Stați o secundă, pun o pauză, revenim imediat. Vă rugăm frumos să ne iertați, am niște probleme cu părinții. Auzi, Dima, dar în episodul ăsta vom fi amândoi și am auzit că și tu ai avut o serie pe Minecraft și ai primit foarte multe like-uri, nu? Da, mă, da. Bun, eu am deja un stack și 17 de lemn, de copac. Mamă, dar mă deranjează ăștia pe Skype.
mai deranjat? De ce nu pot să iau lemnul ăsta de aici? Dima, dă un tip pe la mine. Până... Cozi. Mă, ai nu știu mâncare. Poți să iei lemnul? Care? Ăsta de pe jos. Nu-i nimic aici pe jos, ai tu lag, mă. Da, cred că am lag. Na, în fine, hai să ne facem casa undeva. Bă, da, eu încep, mă, dar n-am mâncare, ceva. Hai că... Mai dau eu un măr. Dă-i mâncare, că încoleacă și un schelet, muream. Uite de urmă ta. La spatele. Aici ești. Ok, ia mâncare. Numai atâta, îmi cer scuze, Dima, ți-a dat mai mult. Unde ne facem casa? Ceva. Uite, am mai găsit un măr aici. Stai că eu am dat de o găină. Și am dat de lag. Eu am dat de... Eu și de un măr. Mărul care l-am găsit eu. Mamă, ce bine am ochit. Deșert. Mă, dă că facem multe casa aici. Dar avem nevoie de protecție. Și din ce casă? Cu ce întreabă, cu ce? Stai, mă, tu pa, Cosmi, că tot tu nu te miști de pe loc, mă. Cosmi. Eu am fly. Pentru... Stai, că... Cum ai fly? N-am fly. Glumesc. Stai, că de fapt am fly instalat, dar nu folosesc, nu pot. Nici nu vreau. Aici se pare, cred că ne vom construi. Stai. Să întrebăm un owner dacă cumva ne dă un bloc de diamant, sperăm. Că vrem ca să facem o casă. Am spus că bag altă mapă. Păcat. Stați o secundă, se pare că am lag. Vedem, poate va dispărea. Pun o pauză și vedem când va dispărea lagul. Bun, am revenit. Am mai adunat foarte puțin lemn. Eu și mai puțin decât el, da? Ți-a dat un heal deja. Hai, vedem, merge comanda heal? Nu merge comanda heal. Ce chestie? Am scris heal și s-a făcut ziua. Super! Am găsit junglă, știi? Și cu jungla, când dacă spargi un copac, îți cade o grămadă. Da, dar nu iai lemn de ăla fain, frumos. Iai de ăla urât. Da, e lemn urât. Măcar bine că ai lemn, știi? Chiar dacă e... Oh, boy! Mă, este parcurs, știi? Pe serverul ăsta. Este parcurs? Da, pune vat și o să vezi câte sunt. Bă, scrie asta. Da, o să imediat. Bă, da, Dima, noi trebuie să facem Casă. casă, corect. Facem într-un copac? Într-un copac să facem. Nu, dă că facem pe asta. Dar undeva unde este iarnă, Ia știi? uitați aici cât lemn cade. După Tare. cozi, după cozi. Slash. Stai că nu văd după ce. Cât lemn îi? Dima, vrei să arăți? Fii atent aici, vină încoa.